Bun găsit! 48% dintre români pot purta o conversație într-o altă limbă decât cea maternă, potrivit unui studiu european. Zice așa ceva în engleză, ați învățat de-a lungul timpului? Nu, oarecare câteva cuvinte care le văd pe metrou, care eu lucrez în Barcelona și de aceea folosesc limbajul dicțional al castilian. Cele mai recente date ne arată că în topul căutărilor pe internet, la categoria cursuri de limbi străine, pe primele locuri se află germana, spaniola și italiana. Etc. Da, pădure fără uscături non si puro, poi questa non posso giuro. Cei care vorbesc mai multe limbi străine sunt în avantaj, în special germana, japoneza sau chineza. Am eu ce dă eu, n-am ce dă eu. Deci nu i-ați dat deloc? Nu, nici de cum și ea minte, domnul, ea minte, mă te fac nică, mă te fac eu, ea eu. Eu am matul, toată mi am matul, eu nu mă te fac nică, ea eu. Acum, datorită faptul vă zic asta. Cum fac să aduc și eu balozi la caii mei și la vacile mei? Care e filmul nostru preferat? Cu Sandokan, cu ăla cu 10, cu și Sandokan și cu ăla cu 10, cum o cheamă, cu Salmakam.